Bună, dragii mei! Astăzi am să vă prezint parfumul Jour Absolu al casei Hermes. Este un parfum absolut superb, floral, de damă, un miros particular, dulce, foarte tare și persistent. Notele de vârf sunt pompelmă și floare de caisă, notele de mijloc gardenia și asomie, iar notele de bază sunt note lemnoase. Parfumul a fost lansat pe piață în anul 2014. Sper să vă placă și vouă. Pe curând!